Din nou legătură directă cu sala polivalentă din Craiova. În câteva momente va începe repriza a doua partide dintre SCM Craiova și Handball Club Zalău. La pauză, un gol pentru echipa Simonei Gogârlă în fața ardelencelor pregătite de Gheorghe Tadici. A fost o primă repriză echilibrată, multe greșeli de o parte și de cealaltă. A condus Craiova la început de meci, apoi Zalăul a avut de mai multe ori două goluri diferență. Craiova a ratat trei aruncări de la 7 metri, de două ori în bară și odată a scos Mureșan. Apoi gazdele și-au mai revenit și au reușit să intre, spuneam, la pauză cu un gol avans. Din această etapă a doua a ligii feminine s-au disputat deja 4 partide, care s-au jucat astăzi puțin mai devreme. Baia Mare a învins Măgura Cizădie 39-28. Romanul a învins Vâlcea 32-26. Ploieștiul a învins la un singur gol pe teren propriu pe Dunăra Brăi la 26-25. Iar Slobozia a învins nou promovata Rapid București cu 29-25. Iată că după două etape și disputarea celor 4 meciuri avem 3 echipe care au câte 2 victorii: Baia Mare, Ploiești și Slobozia. Dar avem și 2, de fapt 3, care n-au niciun punct: Vâlcea, Măgura Cizlădie și Rapid. Trebuie să se termine și partida dintre Universitatea Cluj și Corona Brașov. Meci care a început-o de la ora 17, dar rezultatul partidei nu a apărut încă pe site-ul Federației. Chiar acum ne-a anunțat directorul sportiv al celor de la Cluj, a obținut o victorie în fața brașovencilor. Iată, Universitatea Cluj a învins Corona Brașov cu 28-27. O primă victorie în campionat pentru tânăra echipă a Clujului, pregătită de Carmen Amariei. Deci două victorii la un gol în această repriză, în această etapă. Ploieștiul a învins Brăi la 26-25. Cluj a învins Brașovul cu 28-27. Probabil și aici la Craiova vom avea un rezultat la fel de echilibrat. După această partidă, ultimul meci din etapă, la 19:45, tot pe Digi Sport 2, avem întâlnirea dintre CSM București și Handball Club Alba Sebeș. Zalăul pe atac pozițional. În inferioritate ardelencele, din acest motiv Craiova se apără foarte avansat. Puiu i-a acționat pe cont propriu. Foarte bună depășirea în exterior în fața lui Iana și egalitatea la 16. Diana Puiu, cea mai bună marcatoare pentru Zalău în această întâlnire până acum. Băbeanu a încercat să angajeze pivotul, era acolo Iana și al doilea pivot. Se joacă din nou 7-7. Zivkovici pe culoar, da, și înscrie. Risca Climex să mai ia o eliminare pentru că o ataca din spate, ați văzut, și a avut o reticență acolo să o țină pe adversara sa. Pătrunde și eliminare cu 7 metri pentru Zalău. Dana Băbeanu cred că este la a doua eliminare din
ce țin minte în această partidă. Maria Constantinescu se resimte, din păcate. A căzut rău. Bine că n-a avut și un picior sub ea, cum se spune, la aterizare. Regulamentul permite antrenorului principal să intre pe teren atunci când are o jucătoare accidentată. Una dintre jucătoarele de mare viitor, cu un potențial imens, această Maria Constantinescu. O mai avem și pe Mădălina Zanfirescu, știți, la Baia Mare, însă ea nu prea joacă. Mai este și această tânără Biriș, de la Cluj. Ata, avem jucătoare care promit în interstânga, sau la linia de 9 metri. Klimek la 7 metri, aruncă și înscrie. Egalitatea la 17 între Craiova și Zalău, minutul 32. Altă etapă intermediară la fete, a doua, cum am avut și la băieți săptămâna trecută. Trei etape în 8 zile pentru fete în această săptămână. Zivkovic pentru Iana și lasă mingea pentru Cioaric și scoate extrema Craiovei în 7 metri la parane semicerc. Cioaric a jucat extraordinar în meciul precedent de la Brăila pentru Craiova. A intrat în repriza a doua și a marcat 8 goluri din 10 aruncări. Din nou tânăra Georgescu îi se dă încredere de la bancă. Are 2 din 2. Și vine și a treia. 3 goluri din 3 încercări de la 7 metri pentru această tânără handbalistă, la 9 metri pentru Craiova. Craiova este în căutarea unei alte jucătoare la linia de 9 metri, spuneam, după ce Nordica Eidem a părăsit echipa. Gol înscris de Klimek, foarte repede a înscris Zalău prin această handbalistă. 18-18. Și această jucătoare a avut ghinion în carieră, spuneam, după accidentarea de acum vreo 3 sezoane și a rămas puțin în urmă, era cotată de specialiști ca o viitoare coordonatoare a lotului național. Nici acum nu este târziu, are decât 24 de ani. Iana și Florica în stânga, Zivkovic în dreapta. A intrat Iovănescu, al doilea pivot, a scăpat mingea Diana Puiu, care iată se apără în laterală. Se joacă 7 contra 7. Împinsă Sârboaica. Până la urmă și-a dat seama arbitru Marian State că trebuie să o elimine pe Vali Bardac. La orice faul care poate să-ți aducă o accidentare, care îți amenință integritatea corporală și în handbal, iată, se pedepsește normal cu eliminare. Sunt acele eliminări foarte dure de la piept în sus sau acele împingeri la depășire sau contraatac. A căzut urât Zivkovic, s-a lovit la cot. Iana și pentru Băbeanu, pasă în extremă, s-a dus prin semicerc. Așa se întâmplă când nu te concentrezi de ajuns și încerci să dai o pasă PNV. Egalitatea la 18, rămâne scorul
superioritate pentru Craiova. Tamaș, Klimek a ajuns în stânga, Puiu, faultată din nou Tamaș, 9 metri. A intrat Trif pentru Zalău. Diana Puiu, ca de obicei, în contact cu adversarul. Este și ea o jucătoare oricum mai zbuciumată de felul său. Klimek aruncă pe lângă poartă. Frumoasă intenția sa de la mare distanță, de pe picioare. Zivkovic, Iovănescu, liberă! Extraordinară parada lui Mureșan. Ce frumos a scos acest balon din două mișcări. Băbeanu, 9 metri. Cu adevărat un reflex de mare portar aici în Mureșan. Mingea a rămas pentru Craiova, însă Pipie nu este concentrată. Zivkovic foarte bine pe recuperare. Scapă mingea Zivkovic. Spuneam și în prima repriză, multe greșeli. Unele sunt de categoria copiilor, a juniorilor. Dar se mai întâmplă. Arunca Pipie, scoate din nou Mureșan, recuperează Florica. Bobeanu pasă printre frumos pentru Iovănescu, paradă Mureșan. În mare formă în această repriză, Mureșan, care scoate echipa din situații critice. Au ratat colegele lui Mureșan acest atac. Cioaric. Se întoarce jocul, din nou 9 metri pentru Craiova. Bobeanu pentru Apipi, acum Zivkovic, a intrat la Andrei pe post de pivot. Aruncă Zivkovic pe lângă poartă. Ca de obicei, pătrunde pe culoar și aruncă pe colțul scurt, de această dată Trif. 18-19, minutul 38. Cioaric. De depășire Cioaric, intră în unghi mort, faultată de Klimek. Tampon la braț în fața lui Apipie către Vali Bardac, care este o apărătoare de nădejde acolo pentru Zalău. Da, până la urmă înscrie vicecampioana mondială Zivkovic. A nimerit poarta de această dată, la precedent a dat pe lângă. Pe lângă și Vali Bardac, 9 metri. Klimek pentru Diana Puiu, a primit de la Constantinescu. Faultat Puiu. Se apără mult mai bine, sunt mult mai atente pe defensivă oltencele. Klimek. Frumoasă reușita sa, extraordinar ce bine a gândit această jucătoare
faza, o boltă cu mingea împinsă din palmă peste portar. 19-20, minutul 40 între Craiova și Zalău. Un scurt dialog între Gheorghe Tadi și Horațiu Belu, observatorul la partide. Apip e faultată. Georgescu a intrat în interstânga. Este odihnită Băbeanu. Vine Zivkovic, dar a ghicit-o Mureșan. Mingea apoi s-a dus în bară și a fost prinsă de portarul Zalăului. Bardac faultată de 7 metri. Își revine Valentina Bardac. În 7 metri acum pentru Zalăul lui Tadic, execută Klimek. Petrescu s-a dus pe minge, dar aceasta a fost bine plasată la colțul scurt, în stânga portarului. 19-21, din nou Zalăul are două goluri, cum a avut de vreo 3 ori în prima repriză. 9 metri pentru gazde. Time-out cerut de Simona Gogârlă. Ați auzit indicațiile Simonei Gogârlă pentru handbalistele sale, care acum rămân pe atacul pozițional normal și execută un 9 metri. Landre pentru Iana și Zivkovic în dreapta, tânăra Georgescu în stânga. Tamponată Zivkovic, da, pentru ea se făcuse faza, dar n-a putut să arunce în diagonală. A vrut să dea drumul la minge în extremă. Extraordinar, din nou înscrie Ciaric. Cu câtă lejeritate, cu câtă siguranță, într-un lung foarte greu. A mai marcat odată Constantinescu. I s-a tras atenția craiovencilor să aibă grijă la această sportivă. Să o ia în primire din timp, să o tamponeze de la primul pas. Este o handbalistă cu schimbare de direcție foarte bună. 20-22, minutul 42, conduce Zalăul. Tamponată rău tânăra Georgescu de Diana Puiu.
Adevărat, a fost aici o diferență de gabarit, de talie între Puiu și Georgescu și de experiență, normal, pentru Diana Puiu. S-a lovit de zid, da, tânăra Georgescu. A simțit și Puiu că s-a lovit cineva de azi, văzut? Da, s-a lovit cu capul de brațul Zăloancei. A fost acel tampon din partea lui Puiu. Cu stânga la corp și cu dreapta la cap. Multe eliminări și în această partidă nu au profitat cele două formații de superiorități. Georgescu pentru Iana și Zivkovici. Da, a încercat pătrundere. Georgescu a fost blocată. Șapte metri pentru Craiova, scos Cearic. La această reluare s-a văzut cum Climec a băgat piciorul, dar apoi și l-a retras. S-a dat 7 metri. Gol înscris de Georgescu. 4 din 4 de la 7 metri pentru această puștoaică. Mâine de la ora 16:30 de minute pe Digi Sport 1 se rea și emisiunea campionului Digi Sport, gol înscris de Climec. Îi vom avea invitați pe Relu Auraș, antrenorul lotului de box, și pe Harry Dumitraș, președintele Federației Române de Rugby. Vara în timp, România participă din 18 septembrie la Cupa Mondială de Rugby. A înscris repede și Craiova. Din nou Constantinescu pe pătrund, nu, Bardac, mă scuzați, pe extremă, a fructificat. 22-24. Nu prea și mai fac treaba apărările. Incredibil. S-au dat 4 goluri cam într-un minut și jumătate. Ne apropiem de jumătatea reprizei secunde. Un gol pentru Zalău în deplasarea de la Craiova și ardelencele au atacul pozițional. Faultată din nou Diana Puiu. A blocat acolo Băbeanu. Climec. Faultată Climec de către Zivkovici. Iată Zivkovici, o jucătoare care își merită banii, face și apărare și atac. Extraordinar. Ce gol a dat Constantinescu. O frumusețe. A biciuit mingea și îi dă ocazia antrenorului său să zâmbească și să o felicite. Apără frumos Mureșan. Dar a fost faultată Florica. Se întoarce decizia la 7 metri acum. Din nou Georgescu. Extraordinar. 5 din 5 pentru Georgescu. După ce handbaliste cu experiență au ratat de la 7 metri pentru Craiova, Bardac a intrat în adversare, fault în atac. Zivkovici. Iana și... și aceeași decizie pentru Zalău. Fault în atac, extraordinar această Zivkovici. A doua oară a recuperat mingea, însă acum a ieșit în out. Nu este ca la basket, dacă ești cu mingea în out și ești în aer.
se dă autul la handbal. Foarte bine Petrescu, a ghicit-o pe Klimek. Acum se dă 7 metri. Da, acestea sunt deciziile la handbal, se lasă un avantaj, dacă fructifici se pune golul, dacă nu normal se întoarce și se dă 7 metri. Klimek aruncă și blochează Petrescu. Avea nevoie Craiova de un referiment, începând de la poartă. S-a dus Petrescu de multe ori pe minge la 7 metri, dar n-a reușit să scoată decât acum. Băbeanu pentru Georgescu, a plecat Cioaric în circulație. N-a văzut-o nimeni, pasă pentru Landrei, împinsă franțuzoica. 9 metri. Băbeanu pasă pentru Landrei, din nou 9 metri. Iana și pentru Băbeanu, faultată Dana Băbeanu. Gol frumos înscris de Iana și Craiova egalează după vreo 4-5 minute în care Zalăul a fost la conducere. Tidodină cerut de Gheorghe Tadici. Să facem.